Salutare, dragi prieteni! Noi suntem echipa RG2 Live Și vă urăm bun venit în echipa noastră. Pe parcursul următoarelor videoclipuri veți vedea de la exerciții simple de gimnastică, tehnici de luptă, până la diferite sporturi, înot, basket, fotbal și multe altele. De asemenea veți vedea vloguri din viața de zi cu zi, excursii Și cum ne petrecem noi timpul în stilul RG2 Live. Aceștia am fost noi, menționăm că facem totul din pasiune. Și nu uitați să lăsați în comentarii ideile voastre în legătură cu contentul nostru. God bless you!